Bună seara din nou! Am să vă întorc camera ca să nu mă vedeți pe mine. Uite, și aici mai era. Hai să intru și aici să văd dacă au ceva. Bună seara, bună seara, bună seara! Stați-mă un pic să întorc camera și să intru și aici să văd dacă îmi găsesc ce vroiam eu. Chestii de genul ăsta îmi trebuie. Bună, Mariana! Ce mă bucur că ai intrat! Te-am așteptat în primul live, tot stăteam cu sufletul la gură. Intră Mariana, dar n-ai intrat. Știi unde suntem? Îmi pare rău că n-ai intrat mai devreme să-ți arăt unde suntem. Unde crezi că sunt, Mariana? Mi-era dor de tine. Acum ai ajuns Eu, să știi că am vrut să pornesc live-ul de pe la 1, poate chiar 2, și tot am amânat, că am zis că să las să-l pornesc mai pe seară să ajungi și tu acasă, anume ca să intri și tu. Și vreau să fiți cât mai mult dintre moderatori ca să vedeți surpriza. Dar nu intra decât Cami și ea mai târziu și după aia a intrat Mari. Dă-ți o părere, unde crezi că sunt? Oh, uite și pe Andreea. Ceau, Andreea, iubita! În primul a intrat Cami cu Mari, acum a intrat Mariana cu Andreea. Mai lipsește Aisha cu Iulian și cu Carmen. Unde credeți că sunt? Flensburg. Da, seamănă puțin cu Flensburgul, nu? Uite aici, fii atent, ăsta e la ce în Danemarca. Uite, Copenhagen. Stai, ai pus? Nu încolo. Încolo? Da, acolo. Păi nu știu, hai să mai vedem, dar nu cred că găsim altceva. Stai să mai mă uit în stânga, în dreapta. Uite aici, uite o biserică. Stai că și la asta trebuie să ajungem mâine. Uite iară pe Ionel. Ionel, nu ai de lucru. Ia, hai până aici la biserica asta și după aia o luăm încolo. Hai, repede, că ne înjură. Uite acolo o statuie frumoasă, tata. Ionel, au intrat alte două moderatoare, Mariana și Andreea. Nu, să nu le zici unde sunt. Le-am întrebat pe ele unde sunt, să văd dacă recunosc. Uite că scrie pe autobuz, stai să întorc să nu se vadă. Unde sunt fetele? Fetele, cochetele! Cami! Cami, nu le zi la fete unde sunt. Au intrat Mariana și Andreea. Paris! Oh! Da, la Paris trebuia să fim de Revelion, dar nu ne-am mai dus. Andreea, tu după ce te uiți? După reclame? Păi ce să fac? Ascult în căști, căci după zici că nu intru. Așa Iulian, bravo! Iulian, auzi Iulian, vorbește Iulian de mine. Așa Ionel, bravo! Uite, Ionel zice Bratislava. Nu pot să-mi dau seama. Portugalia. Mariana, să știi că mă tenta Portugalia. Oricum o să ajungem probabil în Portugalia cât de repede, pentru că am vorbit cu Gil și vrem să facem cealaltă parte a Algarveului. Uite, aici e turnul ăsta. Stai să-l văd. Că știți că noi am făcut o parte din Algarve și acum vreau să văd neapărat și partea cealaltă. Era prea frumos ca
să nu mă duc. Vai, cât e de frumos balconul ăla. Aici e o biserică, ceva, un tur, nu știu ce e. Îl văd de acasă, de la hotel, și am vrut să văd ce e. Încotro. Uite Santanderul, e plin de el, peste tot. Da? Da, încolo, încolo. Încolo. Da. Uite, aici. Asta e mall. Și la el, jos, la subsol, nu este? Asta, trebuie să aibă... cred că ăsta e... ăsta e mall-ul la care am fost eu astăzi. Stai că știu unde sunt. Uite acolo un McDonald's. Nu la asta am fost. Dar seamănă. Ce naiba, așa de aproape de casă? Nu știu. Seamănă. Și are jos, dar e scump ca naiba mall-ul ăsta. Dar unde e aia? Nu știu, dar scrie pe închis. Da? Spania! Spania, Mariana, da, suntem în Palma de Mallorca. Prima noastră excursie pe anul ăsta, 2025, când i-am zis la Gil cât costă, nici măcar n-o scos niciun A, un B, un C, un cuvânt, un nimica. Deci ceea ce înseamnă că poți să iei biletele. Voi știți, cei care călătoriți de mai mult cu noi, voi deja ne cunoașteți familia și știți că dacă Gil nu zice nimic, înseamnă că mama, and go! Și eu m-am apucat și am cumpărat biletele și ce credeți cât ori costa biletele? Că Gil a zis, mama, sigur e bine ce zici? Nu te-ai uitat greșit? Nu te-ai păcălit? Am dat 100, cred că 20 de coroane pe bilet dus și 220 de coroane, ceva de genul, pe bilet întors. Undeva la 40 de euro am făcut eu calculul dus întors de persoană. Deci nu ieftin, foarte ieftin, pentru că autobuzul de la Aarhus la Copenhaga ne-a costat 100 de coroane, deci aproape ca și avionul de la Copenhaga până în Palma de Mallorca. Sper că mă auziți destul de bine, da? Iar cu cazarea, când am căutat, eu am găsit și cazare foarte ieftină, undeva 100-200 de euro pe 5 zile, că 5 zile stăm. Dar nu a fost chiar pe gustul meu și totuși am zis că nu chiar vreau să-mi bag joc de noi. Noi venim, călătorim, dar nu chiar așa. Deci nu ne permitem ca și tinerii ăia de 20 de ani, adică de fapt cum călătorește Angel la hosteluri. Eu m-aș duce, să știți, dar Gil nu acceptă și atunci, în momentul în care călătoresc cu Gil, trebuie să fim amândoi de acord. Și eu dorm și în hostel. Dar Gil, de unde ai luat biletele? Ionel mâine vine și el. Vezi, Ionel, că mai sunt bilete cu 17 euro. Știți de ce? M-am uitat că i-am zis la Gil, zic, tata, cred că stăm cam puțin 5 zile. Zic, la început am vrut 7 zile și după aia știu că nu ne permitem, nu avem foarte mulți bani. Voi știți de ce, din ce motiv. Și am zis că iau numai 5 zile. Și după aia să știți că mi-a părut rău și acum am zis că, băi, 17 euro, zic, mai prelungesc. Dar nu ar fi numai a 17 euro, pe lângă 17 euro ar mai trebui încă 2, că tot din 2 în 2 zile sunt avioanele. Sunt avioane, să știți, și de pe Aarhus, și de pe Billund, și de pe Copenhaga. De pe Aarhus cred că încă n-au început zborurile, undeva numai în aprilie cred că încep. Și toate sunt ieftine. Și pe lângă ea 17 euro de întors mai trebuia să schimbăm și biletele la Flixbus, care deja sunt luate. Acolo mai sunt încă 100 de coroane de persoană, plus încă vreo 2 nopți cazare, deci aia încă vreo 50 de euro pe noapte. Am găsit niște hoteluri superbe. Primul e aici în Palma de Mallorca, stăm tot așa ca de fiecare dată în 2 locuri. Și primul în Palma de Mallorca, normal el e undeva la 100 de euro camera, 150 de euro un apartament. Mie mi-a picat ochii de la început pe el, voi știți cum sunt eu cu hotelurile, dar am zis că nu dau atâția bani. Deci eu căutam undeva niște hoteluri cam la 50 de euro.
Deci am zis că vreo 250 de euro 5 zile, cam atât am permit în momentul de față. N-am găsit și am avut un noroc foarte mare. Voi știți că eu știu să caut și mai nou merg și cu Agoda, nu numai cu Booking-ul, și de când îi urmăresc pe anumiți câțiva, am zis că îmi fac cont, mi-am făcut cont și la hostels, pentru că în Asia se merge foarte ușor cu hostelul și cu hotels. Și acum am făcut o altă chestie deșteaptă. Eu fac niște chestii care poate puțini fac. Eu mă plimb cu Google-ul pe hartă. Nu pentru alte chestii, ci pur și simplu pentru a vedea cartierul, a vedea cum arată, a vedea dacă ce e pe lângă bloc și așa mai departe. Și nu credeți că am dat peste hotelul la care sunt pe Google, i-am găsit site-ul lui, direct al hotelului, deși de obicei la hotel e mai scump decât la Booking sau la Agoda. Ei contractează din timp camerele și atunci sunt mai ieftine și am făcut rezervarea acum 2 zile, deci vă dați seama. Până acum biletele erau cumpărate, dar cazarea nu era rezolvată. Cazarea scădea pe zi ce trece, de la sume destul de mari, ori tot scăzut, e ianuarie, lume nu e, ei vor să vândă și eu am așteptat. Și mi-au făcut o reducere, deci de la 100 de euro apartamentul de 7%, am plătit undeva cam la 80 de euro, de 2 persoane pe noapte. Un hotel foarte fain. O să vedeți, dacă vă uitați pe TikTok, am filmat astăzi de acolo și de seară o să facem un live mai târziu de acolo. E până la 12 deschisă terasa, deci dacă ajung la hotel undeva până în 10-11 mai putem face o oră live de acolo, să vă arăt de ce am ales hotelul ăsta. Și după Palma de Mallorca o să plecăm pe malul mării. Am ales Santa Poncia pentru că mi-a plăcut foarte mult stațiunea. Am vrut o altă stațiune care e mai aproape de aeroport și am vrut să nu mai plătesc taxiul pentru noaptea la aeroport, pentru că plecăm de dimineață tare și noi la ora 3 ar trebui să plecăm spre aeroport. La 6 dimineața avem avionul. Și am renunțat totuși și am ales Santa Poncia. De ce? Pentru că am găsit o cameră, o să vedeți, sper să o iau pe aceea, o să le fac un scandal foarte mare, pentru că eu am plătit pentru o cameră cu Sea View. Și e o cameră foarte faină cu 50 de euro pe noapte cu Sea View, chiar pe malul mării. De unde am luat biletele? De pe Ryanair direct. Mariana. Din Copenhaga. Vedeți că au oferte foarte bune. Și chiar dacă vă faceți program pentru aprilie, de exemplu, sau când e Paștile, sau vreți o escapadă din asta scurtă de 3-4 zile, deci nu concediu, că până la concediu e mult, de la vară. Încercați să vi le luați din timp. În luna ianuarie se iau cele mai ieftine bilete de obicei. Da, și stați, ce mai vreau să vă zic? Așa, și o să vedeți, hotelul eu l-am văzut ăla, am găsit la hotelul de la aeroport, dar mult mai urât mult mai urât hotelul, tot un apartament pe malul mării, cu Sea View, dar era 60 de euro, nu 50 de euro, ori 3 nopți, deja 30 de euro am mai făcut rost și plus de asta exact cât o să dau taxiul înapoi și plus de asta am și micul dejun în preț. Deci în ăștia 50 de euro avem și micul dejun. La cel de la Santa Poncia. Aici iar o statuie faină. Da, fetele, haideți că sunteți voi acum, Cami o fost și mai devreme, o auziți, știe. De ce n-am fost atâtea zile cu voi? Nu m-ați văzut, nu m-ați auzit, n-am ciripit nimica, n-am scăpat nicio informație. Nu despre asta era, ci, uite, acolo e burger, acolo e KFC. Și McDonald's unde? Că de obicei e și ăla. Nu știi că toate trei una lângă altă. Uite, și dincolo e McDonald's. Vreau să mergem să vedem ce prețuri au.
Și uite aici tata rutele toate. Vezi? E fiecare altfel? Sau e aceeași hartă? Lucrez foarte mult la editare. De la 1 ianuarie e ziua lui Andy și am zis că să o leg lansarea cu o zi importantă, ca să o țin și minte. Și de 1 ianuarie vreau să lansez YouTube-ul. Pardon, 1 februarie. Stați, noroc cu Gil, că e aici lângă mine. El întreba care e ianuarie, 2027? Până atunci sper să fim mulți pe YouTube. Lansez YouTube-ul, am muncit foarte mult, editez foarte mult. Vi-am zis o să fie, cum a zis Georgiana mai devreme, nu o să fie pentru toată lumea, o să fie pentru oamenii ăia frumoși, aleși, care sunt alături de mine, care le place să fie lângă mine, care le place să călătorească cu mine, care mă susțin. Da, 1 februarie e ziua lui Andy. Aici e o chestie foarte faină. Și mi-a ajuns să trăiască. Să trăiască Mariana, dacă știi cât m-a ajutat Gil, nu mi-a venit să cred. Văd că e tot mai mult se implică și el de mult tot îmi zice să mă apuc de YouTube și eu am fost încăpățânată și am dat-o cu TikTok-ul și nu l-am ascultat. Și acum m-a ajutat foarte mult, mi-a căutat programe, mi-a făcut, o să vedeți, am niște surprize pentru voi. Tot Gil a venit cu ideea și le-am făcut. Am vrut să vă sun pe grup zilele trecute ca să vă bucurați împreună cu mine, dar Gil zice, nu, zice, lasă să fie surpriză pentru toată lumea. Zic, ok.